masculin. Te iubesc să moară mama, te urăsc să moară măta. Păi, a fost o perioadă, nu mai cred în chestia aia. A fost o perioadă într-adevăr. Era un drum, așa, știi? Era un drum în povestea mea de cum se ajunge de la... Și azi o să vorbesc tot despre iubire, pentru că tocmai am trecut peste o lună foarte grea, noi toți, nu numai eu. A fost luna asta cu 14 februarie, 1 martie, 8 martie vine, 1 iunie, mă rog, asta nu e aceeași lună, dar e tot de pe acolo, știi? Și noi avem problema asta, într-adevăr, acum că m-ai pus pe gânduri, avem problema asta, într-adevăr, cu mama ei. Nu întotdeauna, doar dacă mama ei e greșită. Dar într-adevăr, nu e un paradox, e un drum pe care îl parcurgi, știi? Chiar din vorbele astea mi-am amintit de ele, uitați-mi de... Știi? De la chestia aia că dai orice până și pe maică ta, nu o dai la o parte, mă pe urmă ajungi la chestia aia, deci vine să... Nu, lasă-mă, băci, te omor. Na, e frumos, că dacă n-ar fi frumos, nu știu, nu ne-am mai combinat întotdeauna. Am stat singur și aia ar fi, știi? E un joc. E un joc care uneori se transformă într-un joc periculos. V-au păcălit, nu v-au păcălit? Ați venit, bravo. Sigur aveți o prietenă pe care o nu mai suportați, v-ați certat, v-a furat iubitul sau e mai arțățele mai mari sau ceva. Când o să mai zic, o să zic în show, nu voi, ale. Păreri despre rebrandingurile din industria muzicală, Sexy Brăileanca, acum e vedetă de muzică, Simona Senzual, Connector. Connector e cam singurul pe care l-ai spus tu de aici, din toți ăștia care, să zic, că a făcut ceva. Restul nu există, știi? Dar bine, nici industria muzicală românească nu prea există, așa că, na, atâta timp cât lumea știe de cine e Sexy Brăileanca sau nu mai știu cine, nici n-am reținut, înseamnă că ăștia sunt, n-ai ce să faci, așa țară, așa industrie, așa vedete. Ei nu se rebranduiesc, ei încearcă, deci fetele astea încearcă să se afirme cu orice preț, cu orice, fac absolut orice numai ca să se vorbească despre ele. Și lumea tot vorbindu-se de, nu mai contează că se vorbește de bine sau de rău, lumea a început să știe, asta e Sexy Brăileanca, da, nu știu, nu mai țin. Știi care e darul ăsta minunat al oamenilor? Uită, dar rămâne un nume, Sexy Brăileanca. Bă, nu mai știu ce făcea, dar am auzit de ea. Și pentru ea atâta contează, dacă a auzit lumea e ok, nu contează ce făcea. Și alte chestii. Am uitat că nu poți să dai la televizor. Dacă ar fi să faci un stand-up cu personaje din fashion, pe cine ai include? Personaje din fashion, nu știu. Nu știu, că nu prea sunt la curent cu zona asta. Dar acum, la mare modă, este Botezatul cu Bianca, cei doi farisei cum să zic eu, industrie, dar tabloidelor acum și toată lumea cu Botezatul, cu Ricky, am fost invitat la emisiune și mai știu, am mai aflat chestii, că nu mi-ocup timpul. De exemplu, mie mi s-a părut genială știrea de aici, de la voi, când s-a lansat nu știu ce, nu spun nume, și lumea arunca cu bormașini, arunca unii în alții cu bormașini, aia e știre pentru mine. Nu că Botezatul nu știu ce a făcut, că alea-s prostii. Din lumea modei, nu știu, nu prea ai ce să... Că și acolo, vezi tu, în țara asta nu prea ai cum, trebuie să vorbești de lucruri generale, pentru că e prea mic, știi? Ok, am două glume cu Botezatul și atât. Lumea și uite, dar nu vrem cu Botezatul, zi cu altceva. Zi cum ne batem noi pe bormașini. Chiar ca și zis sună, bormașine, nu? Aia mi-a plăcut. Da, bormașine, înțelegi? Asta mi se pare funny, nu? Lumea modă e măruntă, e micuță. Cine? Nu există. Avem și noi un singur din ăsta mai cunoscut, Botezatul, care face chiloți. Bravo, super. Stai bine, nu pui, nu știi cum să le pui în mașină și când ajungi cu ele acasă ești așa, uite, ți-am luat flori și te aștepți ca ea să facă să fac asta faci toată ziua, ajungi în casa aia seara, baby, ce surpriză. O să fie un show frumos în seara asta? De-abia aștept, eu pentru asta am venit, că altfel stăteam acasă, nu mai veneam, mi-a bat atâta drum ca să zic, nu știu cum o să fie, cred că o să fie nasol, dar facem. Mie îmi place, vii după atâta drum să ești obosit, am aproape în fiecare zi și un alt oraș, în altă chestie, și vii și îți dau o energie fantastică, știi, când îi vezi că te ascultă, că sunt pe aceeași lungime de undă sau măcar reușești să-i aduci, că nu vin toți cu aceeași lungime, că n-au cum, că altfel am face tot stand-up, nu? Dar îi aduci acolo și te înțeleg și râd și îți răspund și spun și înapoi și îți mai zic, e fantastic. Și îmi dau o energie cu care foarte greu adorm când mă duc la hotel. Deși sunt obosit, mă duc, stau până la 3 așa. Din energia asta. N-am ce să fac. Uite, e luni, ce poți să faci luni în Iași? Luni seară. Să nu-mi zici, nu, să nu zici. Știu, moldoveni cele sunt frumoase, dar
la ce program am pregătit în seara asta, sigur toate o să se sperie, zic că, ei, nu, misogin, ăsta e misogin, da. Tu de obicei începi lucrurile de lunea. De luni mă apuc de... De luni, da, de luni. Uite, de luni, de acum m-am lăsat de băut. De luna asta, de acum, că și el m-a întrebat ce bei? El obișnuit ca pe mine, ce bei, nu ce. Apă minerală, hai mă, bine, ok, hai, ce bei? M-am lăsat și de mâncat, m-am lăsat cam de tot ce înseamnă bucurii în viață. Sunt un pic așa derutat, nu știu, dar am bucuria asta, o să mă duc pe scenă și lumea o să râdă și ne simțim bine. În rest, ar trebui, uneori trebuie să mai ai grijă și de tine, știi, cumva, că dacă în fiecare seară un vin, nu e ok, nu e bine. Un show cât mai amuzant și te așteptăm cât mai curând la Iași. De-abia aștept să vin. Și haideți să vedeți și voi ce se va întâmpla. Sper să vedeți. Pa, vă pup, un weekend plăcut. E vineri seara, nu? Un weekend plăcut, ieșiți afară, distrați-vă, va veni primăvara. Nu stați în casă. Pa!